Bine v-am regăsit, dragii mei! Pentru că suntem în plin sezon de pus conserve la borcan pentru iarnă, eu vă propun astăzi o rețetă de macrou marinat la rece în oțet aromat cu multe mirodenii. E drept că o putem pregăti tot timpul anului, eu o fac foarte des, dar parcă cel mai bine ne prinde să o avem la îndemână în sezonul rece. Sper să vă placă și vouă, cu siguranță o să vă prindă bine să aveți măcar un borcan cu macrou în frigider. Dacă sunteți pentru prima dată pe canalul meu, vă salut, eu sunt Iuliana, sper să vă placă rețetele mele, să vă abonați la canal, să apăsați clopoțelul pentru notificări și să rămâneți alături de noi în comunitatea Bucate Aromate. Ingredientele pentru rețeta de astăzi le aveți pe ecran și le găsiți și la descrierea videoclipului dacă vă e mai ușor așa. Eu am avut 3 bucăți de macrou, l-am cumpărat congelat, poate fi și proaspăt. Ne mai trebuie o ceapă mare sau 2 mai mici, 2 morcovi, apă, oțet de 9 grade neapărat, zahăr, sare neiodată ceva mai multă și câteva condimente, oabe de piper, de coriandru, de muștar, câțiva spulgi de chili sau ardei iute și frunze de dafin. Macroul trebuie să fie eviscerat și foarte bine curățat de membrane, mai ales aici partea de coloană, unde are un săculeț cu sânge închegat care dă un gust amar, deci acela trebuie neapărat îndepărtat. Îndepărtăm și capul și coada, dar și înnotătoarele mici, pentru că nu e nicio plăcere să le găsești prin borcan. Și apoi tăiem peștele rondele cam de 3 cm grosime. Eu le-am cântărit după ce am terminat de curățat și de tăiat, am avut 660 de grame. Este informativ, poate fi un pic mai mult, un pic mai puțin, în jur de. Punem apă rece peste rondelele de pește și o linguriță mare de sare și spălăm din nou peștele cu mâna. Veți vedea că apa se tulbură și devine rozie, ceea ce înseamnă că mai era sânge în țesuturi care trebuie eliminat. Scurgem peștele și acum îl presărăm din abundență cu sare grunjoasă neiodată. Nu trebuie să vă faceți în niciun caz griji că peștele va fi prea sărat. Puneți sare din abundență, în așa fel încât toate rondelele de pește să fie îmbrăcate foarte bine în sare. Peștele știe să-și tragă exact câtă sare are nevoie. Acoperim bolul și îl dăm la frigider de seara până dimineața, sau cel puțin pentru 12 ore. Depinde cum vă organizați voi. A doua zi începem prin a pregăti marinada. Am pus apă, oțetul de 9 grade, puțină sare, doar cât să aibă marinada gust, de altfel peștele este sărat, zahăr, toate condimentele și marinada merge pe foc, dar nu o lăsăm să dea decât 2-3 clocote, apoi stingem focul și o lăsăm să se răcească foarte bine. Marinada trebuie să fie rece atunci când o turnăm peste pește. Scoatem peștele din frigider, îl punem într-o sită și îl spălăm sub jet de apă rece. El va fi sărat la interior, dar în felul acesta spălăm excesul de sare care a rămas la exterior. Ceapa și morcovul le tăiem rondele și deja suntem gata să ne apucăm de aranjat borcanele. Pe fundul fiecărui borcan punem un strat de ceapă, câteva rondele de morcov și apoi începem să aranjăm rondelele de pește. Aveți puțină răbdare, aranjați-le să încapă cât mai multe pe un strat. Eu am avut așa: un strat de ceapă și morcov, un strat de pește, din nou ceapă și morcov, din nou pește, iar deasupra ceapă și morcov. Mie mi-au încăput cele 660 de grame, deci cei 3 pești, exact în cele 2 borcane, chiar nu a rămas absolut nicio bucățică pe afară. La momentul acesta marinada este rece, o turnăm în borcane, în așa fel încât să acopere și stratul de sus de ceapă și de morcov.
În fiecare borcan vom avea o frunză de dafin și distribuim și condimentele pe care le-am folosit. Le punem efectiv cu o lingură deasupra. Și gata, ne felicităm că am terminat toată treaba. Punem capacele și dăm borcanele la frigider pentru 7 zile. Abia după 7 zile, macroul va fi marinat și numai bun de consumat. Macroul pregătit în acest fel îl puteți păstra la frigider sau într-un beci foarte răcoros, dar cel mai sigur este la frigider, pentru maxim 3 luni. Așa arată macroul când este gata de consum. Carnea este fermă, dar este foarte fragedă și foarte aromată. Oasele s-au macerat în oțet, nu trebuie să vă mai faceți griji pentru oase. Chiar și ceapa este foarte gustoasă și rondelele de morcov le puteți folosi la salate, la sandvișuri. Rondelele de pește le puteți pune pe felii de pâine prăjită cu unt la micul dejun sau le puteți pune pe un platou cu aperitive la o masă festivă. Dragii mei, la noi aproape că nu există toamnă fără macrou la borcan. Sunt curioasă dacă și vouă vă place, dacă îl preparați și poate dacă aveți altă rețetă sau îl faceți tot așa. Aștept în comentarii părerile voastre și nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul și v-am fi recunoscători și pentru orice like, ne ajută mult. Până data viitoare, dragii mei, eu vă spun la revedere!